Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă etalare. Mulțumesc tuturor pentru aprecierile pe care le lăsați la adresa mea, mulțumesc pentru comentariile pe care le lăsați, pentru că pentru mine toate aceste comentarii pe care voi lăsați contează foarte mult, înseamnă că munca pe care eu o fac este apreciată de voi. Bun. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Bineînțeles că vă mai puteți gândi la două persoane, dar pentru fiecare alegeți câte o variantă. Da? Să nu vă gândiți la o singură persoană și le alegeți pe amândouă. Da? Dacă sunteți nehotărâți, atunci da, le ascultați pe ambele, dar să luați doar ceea ce vi se potrivește. Bun. Și bineînțeles că voi începe cu prima variantă. Să vedem ce vor să ne spună cărțile de la prima variantă în legătură cu gândurile, sentimentele și acțiunile persoanei față de voi. Hai să vedem gândurile persoanei față de voi. Deci, pentru o parte dintre voi, într-adevăr, această persoană este la distanță de voi în acest moment. Dar, pentru altă parte, poate să fie, de exemplu, în același oraș, dar să se fi distanțat un pic. Asta nu înseamnă că nu se gândește să vină la voi. Bun, hai să vedem și sentimentele. O să mut un pic camera ca să se vadă toate cărțile. Sentimentele persoanei. Hai să vedem. Bun, ca și zodii până acum avem zodia Scorpion, zodia Leu, zodia Fecioară, zodia Săgetător. Aici am căzut două cărți. Bun. În primul rând, aici pot să vă spun că această persoană se gândește la un viitor împreună cu voi, dar într-un mod în care încearcă să mențină controlul și să urmeze niște reguli. Vrea să pară romantic, dar în esență gândirea lui este destul de tradițională, poate chiar rigidă sau moralizatoare. Nu este acel gen de iubire complet liberă. Vrea ceva într-adevăr cu voi, dar după regulile lui. Acum, e clar, depinde de voi dacă acceptați toate aceste lucruri sau nu. Ca și sentimente, mi-e foarte clar că se simte confortabil și împlinit din punct de vedere emoțional cu voi, dar în același timp se apără. E ca și cum ar avea frică de a-și pierde controlul sau de a fi rănit. Deci, într-adevăr, aici, în această etalare, sentimente există, dar sunt destul de apărate. Nu se lasă pe deplin vulnerabil în fața voastră. Aș mai putea spune aici că te vede ca o femeie puternică, o femeie magnetică, dar în același timp și o femeie independentă. Nu ești acel gen de femeie căreia e frică să rămână singură. Nu ești acel gen de femeie care să nu se descurce în orice situație. Dar simte o tensiune în alegeri. Ca și cum e între două direcții sau două femei, sau chiar aici mai poate fi vorba de iubire autentică și o relație comodă. Nu e 100% aliniat în decizie, indiferent despre care cele două alegeri vorbim.
Într-adevăr, nu întotdeauna e vorba de o altă persoană, așa cum am spus, poate să fie vorba că dacă rămâne în relația cu voi, trebuie să fie autentic 100% și nu prea îi place, nu prea vrea acest lucru, deoarece consideră că pierde controlul, nu prea vrea să se lase vulnerabil în fața voastră, tocmai pentru că consideră că își pierde controlul și cumva voi profitați de toată această vulnerabilitate și așa mai departe. Dar bineînțeles că sunt și situații unde vorbim despre două alegeri în iubire între voi și o altă persoană. Da? Există mai multe situații. Acum voi știți cel mai bine, fiecare dintre voi. Pe lângă asta, vă mai pot spune că se gândește serios la relație, poate chiar la un nou început. Dar are o energie destul de impulsivă, ca și cum într-o zi vrea totul, dar în altă zi dispare. Aș putea să spun că această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această variantă nu este suficient de consecvent, chiar dacă intențiile sale pot părea destul de bune. Ca și viitor al relației din perspectiva lui, el stă și analizează foarte mult fiecare lucru care se întâmplă în relația voastră, dar nu acționează. Privește ce ar putea fi, dar respinge șansele reale de conectare emoțională. Aș putea aici să spun că îi lipsește implicarea reală. Sufletul lui e destul de absent uneori în această relație. Mai pot spune că nu e că nu-i pasă de voi, nu e că nu-i pasă de această relație, dar nu suficient încât să-și ia un angajament, încât să fie responsabil. Se gândește la tine, dar nu te alege pe tine complet și conștient. În primul rând, aici mai pot spune că se teme de profunzime, se apără inclusiv de propriile lui emoții și sabotează destul de mult această conexiune. Aș putea să spun că îi place ideea de a fi cu tine, de a sta cu tine, de a-și petrece restul vieții cu tine, dar totodată nu pare pregătit pentru această situație. Nu este suficient de pregătit să-și înfrunte umbrele ca să te merite pe tine așa cum ești tu. E clar că depinde de tine cât ești dispusă să aștepți pe cineva care te vrea, nu te vrea și așa mai departe. Cât ești dispusă să aștepți o persoană care nu e în stare să ia o decizie, pentru că această decizie cred că trebuia luată de mult timp, dar încă nu e suficient de hotărât. Întrebarea mea pentru voi este așa: ai fi tu mulțumită ca o iubire ca aceasta dacă ar rămâne exact așa și peste 5 ani? Ai mai fi atât de răbdătoare încât să-l mai aștepți încă cel puțin 5 ani de acum încolo? Da? Răspundeți-vă singure la această întrebare. Hai să vedem și acțiunile lui, totuși dacă acționează, poate cine știe, dintr-o întâmplare mai schimbă ceva pe acolo și va acționa. Hai să vedem cum va acționa el față de voi în perioada următoare. Cum va acționa el față de voi în perioada imediat următoare. Păi, aici un pic lucrurile sunt... nu prea văd să schimbe foarte mult lucrurile. În ce sens? Că
Va acționa oferind ceva, dar tot așa, nu tot. Este o energie de tipul îți dau cât să nu pleci. Nu vine cu un echilibru real, ci cu firmituri emoționale sau gesturi destul de calculate. El, în această relație, el este cel care controlează cât dă și cât primește. Bineînțeles că îi place că primește mai mult decât oferă, indiferent din ce punct de vedere. Această persoană e mereu între două lumi, între două persoane, între două situații. Una ești tu, iar cealaltă e ce-ar mai putea fi. Te dorește, dar această persoană nu este suficient de matur încât să zică, bă, asta este femeia visurilor mele sau asta este femeia cu care vreau să fiu mai departe. Nu. Este, da, o am lângă mine, dar mă mai uit și stânga-dreapta să văd, poate apare ceva mai bine. Da? Deci încă nu este destul de matur. Într-adevăr, vine cu o mască la voi, o mască de om romantic și cu multe promisiuni, gesturi drăguțe, vorbe pe care le alege foarte bine, dar acest cavaler nu coboară niciodată de pe calul său. Vrea conexiune, dar se teme de profunzime. Va acționa frumos până când apare provocarea reală, apoi se retrage. Nu este genul de persoană pe care să vă puteți baza. Așa cum am spus, această relație a voastră durează de ceva timp și voi tot sperați că poate face pasul, dar cumva cred că ar trebui să luați voi hotărârea ce vreți pe mai departe și să fiți voi hotărâte în ce urmează pe mai departe în relația voastră. Pentru că dacă lăsați lucrurile după el, niciodată nu va lua decizia finală, pentru că nu are maturitatea necesară. Hai să vedem, să aflăm cu ce vorbe ar putea veni înspre voi. Hai să vedem cu ce vorbe ar putea veni înspre voi. Cu ce vorbe vine înspre voi. Aceeași carte care zice, vreau să vin la tine, dar mai bine stau la distanță. Ceva de genul. Bun. Păi, vorbele acestei persoane în momentul în care vine la voi sunt următoarele. Tu ești stabilitatea mea, cu tine mă simt în siguranță, n-am întâlnit pe nimeni ca tine, matură, caldă, grijulie, pentru că, într-adevăr, așa și este. Dar parcă totuși îi lipsește ceva. Flatează, te pune pe un piedestal, dar o face și pentru că știe că ești ancorată și îi oferi spațiu în care el nu trebuie să se maturizeze. Tocmai de asta v-am și spus că aici voi trebuie să fiți cele hotărâte. Bineînțeles că vine și spune că se gândește la un viitor împreună, că își imaginează cum ar fi să plecați undeva împreună, într-o călătorie, într-o excursie, să construiți ceva, dar vorbește despre viitor, dar dintr-o poziție de observator, nu de acțiune. E destul de visător, dar nu concret, nu suficient de concret. Aici foarte multe vorbe, dar prea puține fapte. Va mai spune, vreau să fim fericiți, să avem armonie, poate chiar să ne mutăm împreună, să fim o familie, cine știe, să facem și un copil acolo unde este cazul. E clar că sugerează angajamente, dar nu le susține cu pași clari. Te duce cu vorba într-o fantezie de stabilitate ca tu să rămâi în această conexiune. Bineînțeles că
va spune că îi pare rău că te-a rănit și așa mai departe, dar sunt, din punctul meu de vedere, scuze copilărești. E clar că va încerca să te înduioșeze, va invoca emoții, planuri, viitor, poate chiar îți trimite și un mesaj dulce, aparent sincer, poate chiar cu o scuză, dar energia nu este una de asumare, ci de suflet de copil care fuge de răspundere când lucrurile devin grele. De asta zic aici, hotărârea depinde doar de voi, nu de această persoană. Pentru că voi v-ați agățat foarte mult de promisiunile acestei persoane și ați rămas acolo. Iar acest bărbat, bineînțeles că a văzut acest lucru și jonglează în permanență cu aceste lucruri. Da? Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la prima variantă. Hai să vedem și varianta numărul 2. Hai să vedem. Varianta numărul 2. Gânduri, sentimente. Hai să vedem. Gândurile persoanei la care v-ați gândit. Dar ce viteză are înspre voi. În gânduri, să vedem și în fapte. Că în gânduri e foarte rapid. Bun, hai să vedem și sentimentele. Wow, este o persoană destul de manipulatoare când vine vorba de sentimente. Păi și la voi văd că se repetă destul de mult lucrurile față de prima variantă, în sensul că se gândește să se apropie cu vorbe dulci, romantic, dar din nou, energia unui cavaler destul de visător, nu a unui bărbat matur. Într-adevăr, visează la o relație stabilă, poate chiar familie, dar mai degrabă ca ideal decât ca realitate prezentă. Se simte neînțeles sau chiar respins de voi și are o mentalitate de victimă. Nimeni, ca și cum spune, nimeni nu mă iubește cum trebuie. Dar asta nu înseamnă că voi nu i-ați demonstrat iubirea voastră sau că voi nu i-ați arătat prin fapte cât de mult țineți la el, doar că, așa cum v-am spus, este genul de persoană care face pe victima. În același timp, evaluează totul. Stă și analizează ce a investit și ce a primit. Nu ia decizii, doar contemplă. Se simte, bineînțeles, alături de voi, se simte bine în energia pe care o dai, îi place să fie hrănit emoțional, dar fără să ofere în aceeași măsură. În permanență vede relațiile și nu doar relația cu tine, și chiar dacă își face o altă relație sau poate chiar relațiile dinainte de tine, la toate a gândit ce pot obține, ce mi se oferă, merită să încerc sau nu merită și așa mai departe. Ca și sentimente, bineînțeles că există atracție, există impulsivitate, există dorință, dar totodată este și foarte multă instabilitate. Vrea, dar nu știe ce vrea. E clar că acest bărbat oferă un atașament toxic, e prins poate chiar obsedat de control. Sexualitatea sau dinamica voastră este destul de dezechilibrată.
în interiorul lui deja ceva s-a prăbușit. Sau este punctul de a rupe. Din punct de vedere emoțional, e destul de instabil și haotic, aș putea spune. Se simte copleșit nu de că are foarte multe responsabilități, ci de faptul că cumva voi probabil ați început să-i spuneți ce vă doriți de fapt de la el, de la relație și așa mai departe. Și oscilează destul de mult între opțiuni, trăiri, poate chiar între tine și o altă persoană. Speră ca lucrurile între voi doi, într-un viitor, se vor aranja cumva de la sine, fără să trebuiască să facă anumite schimbări. Încă așteaptă să treacă timpul fără să facă absolut nimic. Nu își dorește să facă vreun pas în a construi ceva în această relație cu tine. Hai să vedem și dacă totuși face acțiuni înspre voi sau nu, dar după cum văd aici nu prea pare. Dar mai încercăm, îi mai dăm o șansă să vedem. Hai să vedem acțiunile lui față de voi. Din nou, imaturitate, din nou, gândire destul de rațională, dar care nu prea duce nicăieri. O să mut cărțile mai aici. Ok. La ce trebuie să fiți voi atente aici e la faptul că acest bărbat va apărea brusc și destul de impulsiv. Va comunica poate cu intensitate sau grabă, dar fără răbdare. Nu este o energie de profunzime, aici mai mult este o energie de reacție. Adică îți scrie când nu te aștepți, poate vine cu o justificare, o explicație, un fel de hai să lămurim, dar destul de superficial. Va încerca o reconectare cu tine prin distracție, prin flirt, umor sau chiar o invitație. Ca și cum vine și spune, hai să fim bine, hai să ieșim, hai să ne simțim bine, dar fără să abordeze problema reală care există între voi doi. Evită emoția profundă. Vede că tu te distanțezi și cumva consideri că e timpul să spui stop. Intuiește că ești aproape de a-i zice la revedere și tocmai acest lucru îl face să revină din frică de pierdere, dar nu din maturizare. E ca și cum vine și îți spune, nu te pot lăsa să pleci, pentru că te iubesc, pentru că vreau să fiu cu tine, pentru că, nu știu, ce motive mai are. Dar bineînțeles că în discuția pe care o veți avea, va încerca să preia controlul, să pară hotărât, dar doar pare, pentru că nu este hotărât. Este mai degrabă, aș putea spune, ceva de a-și dovedi că încă poate să te țină pe loc, încă poate să câștige. Aici mai pot spune că această intenție a lui e destul de egoistă, dar nu vulnerabilă. Într-adevăr, e atras de tine, dar cumva aici
se simte atras de tine, dar mai ales are acea ciudă sau acea invidie când vede că ești bine fără el și nu suportă această situație. În momentul în care simte că tu te ridici, în momentul în care simte că tu o iei pe alt drum, în momentul ăla își face reapariția. Pentru că se gândește, uite că nu mă mai așteaptă, uite că își caută pe alta. Și asta îl zguduie. Îl zguduie, dar în sensul că de frica de pierdere, nu de frica de a duce voi totul până la final. Pentru că de fiecare dată când voi ați încercat să vă ridicați, el a apărut și voi iar l-ați primit și tot așa. Și atunci mizează destul de mult pe acest lucru. Bineînțeles că în final acțiunile lui se vor dilua și va încerca să echilibreze cumva lucrurile, dar fără un angajament clar. O să tragă de timp să vadă cum merg lucrurile. Ca și cum ar zice, lasă că vedem, stai să mai așteptăm puțin timp, stai să mai vedem ce se întâmplă, stai să vedem dacă mâine e cutremur sau plouă afară. Da? Dar asta nu înseamnă că duce lucrurile la bun sfârșit. Nu vine clar cu certitudini. Da? Deci această persoană se întoarce la voi fără doar și poate, dar nu cu maturitate. E clar că depinde doar de voi dacă îl mai acceptați sau nu îl mai acceptați în viața voastră. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!